Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan, iar astăzi suntem într-o frumoasă zi de duminică pe la jumătatea lunii august și mă aflu pe Transalpina. Am venit împreună cu un prieten, Dragoș, care și el are tot un Vistrom și e motociclist cu experiență și am decis împreună să facem Strategica. Strategica sau drumul strategic este un vechi drum militar cu o lungime de aproximativ 45 de kilometri, construit de germani în timpul primului război mondial și pornește din drumul regelui, adică din Transalpina, de la 1915 metri altitudine și urmează creasta munților Latoriței, oferind priveliște asupra munților Parâng, Căpățânii și Lotrului și asupra văilor Latoriței și Lotrului. După cum sesizați, vocea este înregistrată post-filmare și suprapusă peste aceasta. Iar asta din cauza că la momentul filmării încă experimentam cu două camere, un DJI Osmo Action 3 și cu vechiul meu GoPro Hero 8 Black, pentru a găsi cea mai bună combinație de video cu audio pentru un vlog de calitate. Nu îmi ieșise de data asta, dar nu am verificat, așa încât, pentru azi, voi povesti totul în felul acesta. Nici eu și nici Dragoș nu mai fusesem vreodată pe Strategica. Din ce ne documentasem, părerile privind dificultatea traseului erau împărțite, dar concluzia grosieră era că nu este foarte dificil. Urma să vedem curând. Noi ne așteptam să facem traseul singuri, numai că, oprind la intrarea pe drum pentru o pauză, am întâlnit niște rideri din Ungaria care tocmai terminaseră Strategica în sens invers, pe urcare, dinspre Mălaia. Cât am stat noi să întrebăm cum este drumul, ni s-a alăturat un al treilea partener de aventură, Sergiu, motociclist începător pe un BMW GS 850 și el tot la prima încercare pe Strategica. Ungurii ne-au zis că drumul e ușor și că în afară de niște bălți pe care le putem trece sau ocoli fără probleme, în rest e ușor de tot. Mai facem pauză de apă să dăm. Îi întrebăm pe oamenii ăștia dacă au venit sau au făcut. Bă, da, foarte frig, mă. Mamă, căcai pe mine și eu numai meșă și gâsa subțire. Și asta e pe la 2000 de metri, o să mai tot fie. Hai, poți. Prima parte, după cum ați văzut, este exact cum au descris-o ungurii. În afară de câteva bălți pe care le-am trecut fără probleme, în rest e ușor, ușor de tot.
Mi-am propus pentru acest video două obiective. 1. Să arăt frumusețile locului pentru a vă încuraja în felul acesta să mergeți și voi. Și 2. Să arăt starea drumului cât de bine pot pentru a fi pregătiți pentru ceea ce veți avea de înfruntat. Bucata parcursă până acum nu este prea dificilă. Urcările și coborârile nu sunt abrupte, noroaie nu sunt multe sau mari, dar sunt niște șleauri și ceva amestec de pietriș mărunt cu pământ. Însă nimic prea greu. Dragoș și Sergiu au cauciucuri de aventură stradală și nu au întâmpinat probleme. Aici începe o secțiune mai dificilă, întrucât e în urcare, cu bolovani mari, șleauri adânci, neregularități și culoare strâmte din noroi, spre norocul nostru bătătorit. La un moment dat mi se oprește motorul, căutând trasa ideală și viteza potrivită. Depășesc situația și continui până la prima bucată mai dreaptă, unde opresc să mă asigur că și ceilalți trec în siguranță, dar și pentru că constat că, la pauza trecută, am uitat tailbag-ul deschis și pe undeva, pe drum, am pierdut compresorul și aș vrea să mă întorc după el.
Da, hai că vine. E închis aici. Da, zicea că trebuie să dăm de o poartă. Da. Da, să o deschidem și să o închidem la loc. Aici este intrarea în pădure. Recomandarea mea ar fi să veniți pe Strategica după o perioadă de măcar câteva zile în care nu a plouat. Altfel, pe aici, dar mai ales după ieșirea din această pădure, veți întâmpina mari probleme cu noroiul. Tot aici, la intrarea în pădure, este o poartă pe care după ce treceți trebuie să o închideți la loc. În pădure nu e nici atât de spectaculos și nici cine știe ce lumină bună, așa încât o să mă focusez mai mult pe a evidenția calitatea drumului. Kilometri mai avem. De aici ai mergem pe jos dacă vrei. Mai așteptăm? Mai așteptăm? Dă-i viziera că îmi intră numai musculițe de-astea nu. Văd că ai oai pe piele la ochi acolo. De aici, din dreptul localității Ciungetu, pe care ați văzut-o în vale, începe iarăși o scurtă porțiune ușoară de drum, cu iarbă. Este ultima porțiune mai ușoară. Peste foarte scurt timp, iarba dispare și lasă loc unui pământ gălbui, aflat pe un drum lung de 8-10 km, brăzdat din loc în loc de cratere și șleauri uriașe, pe alocuri cât motocicleta de adânci.
întâlni pe drum foarte multe mașini de off-road. Unele staționau, iar altele urcau dinspre Malaya. La un moment dat, din pricina uneia care a răsărit ca din pământ după o curbă, Sergiu a frânat brusc și a căzut. Iar într-un alt moment, șoferul unei astfel de mașini m-a ajutat pe mine să ridic motorul după ce am căzut într-un șleau. Deci, prezența lor poate fi și de bun augur, dar pe noi mai mult ne-au încurcat. Cam de pe aici începe partea cea mai grea. Încet, încet șleaurile devin tot mai mari, gropile tot mai mari. Fiți conștienți că pe filmare nu se vede cât de rău e în realitate. mai stăm un pic. Se aude. Da? Aha.
Se duce Dragoș să-l aducă pe colegul Sergiu de sus, pentru că e nasoală coborârea. Cred că s-a văzut pe cameră, dacă nu s-a văzut, vă zic eu că e nasoală rău. E nasoală rău. Vai de capul meu, sunt transpirat de câtă chinuială, dar merită, pentru cât e de frumos. Am coborât pe niște șleauri, deci cu orice le-aș poza și le-aș filma, nu vă dați seama cum sunt. Deci e îngrozitor. Îngrozitor. Nu recomand să veniți pe aici singuri niciodată. Cel puțin pe coborâre, nu știu, pe urcare o fi mai ușor, habar n-am, dar noi coborând de la Transalpina, nasol. Aceasta a fost partea cea mai grea, spre sfârșitul drumului, cu câțiva kilometri înainte de ieșirea spre Mălaia. În concluzie, nu e de mers dacă sunteți începători sau însoțiți de începători.
Drumul este greu, în cazul nostru fiind nevoie să-l așteptăm deseori pe Sergiu, dar și să-l ajutăm în câteva rânduri să treacă porțiunile dificile. Și nu e de mers dacă sunteți singuri, neechipați și sau cu motociclete grele. Bilanțul, așa pentru statistică, eu am căzut de 2 ori, în ambele cazuri din cauza șleaurilor din care nu am reușit să ies, fără probleme tehnice sau fizice după. Sergiu a căzut de 2 ori, o dată din pricina mașinii din curbă, iar a doua oară nu mai știu de ce. Iar Dragoș a căzut o singură dată din cauza noroiului. Eu sunt foarte bucuros și mândru că am făcut Strategica, a fost cel mai greu traseu de off-road, dar și cel mai spectaculos pe care l-am parcurs. Sunt mândru de mine și satisfăcut, în special pentru că m-am ținut în șa pe porțiunile cele mai dificile. Aceasta a fost aventura mea pe Strategica. Sper că v-a plăcut filmul, iar dacă v-a plăcut, dați un like, dați click pe clopoțel și un subscribe. Asta mi-ar ajuta canalul foarte mult, iar eu v-aș fi foarte recunoscător. Mulțumesc, ne vedem data viitoare, ceau ceau!